decât mine și eram întotdeauna Andreea Mică. În orice grup de prieteni aș fi intrat, eu eram Andreea Mică. Ziceai că mergem acum să facem fotografii. Da, mergem să facem niște fotografii pentru o revistă, după care mergem la stilista mea, să ne întâlnim cu ea, o să vezi că e o fată foarte frumoasă. Mergem să mă machez, pentru că mai am încă 2 emisiuni de filmat. Da. Păi, ce am să mergem? Ești pasionată de fotografii, ceva? Da, îmi place. Îmi place foarte mult să pozez. Bine, hai să mergem. Andreea e de pe și la volan. O altă pasiune de-a mea. Îți place să conduci? Da, foarte mult și mă enervează foarte tare. În momentul în care am urcat în mașina, prima oară în mașina instructorului meu, a încercat să facă o glumă cu mine, nu știe că sunt feministă înrăită, știi? Și mi-a zis că știi bancul cu femeile și cu bărbații la volan, nu? Și am zis nu, mă gândeam că e ceva foarte amuzant, normal mie nu mi-a convenit. Bărbații șofează și femeile șoferesc. Și atunci am zis că îmi voi schimba instructorul, dar nu s-a întâmplat, a fost un om foarte drăguț până la urmă. Nu-mi place, nu suport să am șofer, bodyguard, nu-mi place. Eu conduc, sunt foarte sigură pe mine, cu riscul de a fi puțin obosită, prefer să merg mai încet. Eram vitezomană, știi, într-un timp conduceam numai cu 190, la o săptămână, cred, după ce mi-am luat permisul. Am început să conduc 190, tot așa mi-am luat vara și drumul București-Constanța, Constanța-București. Conduceam foarte tare până când am avut un accident la Oradea, a intrat tramvaiul în mine. Și de atunci vreau să vă spun cu mâna pe inimă că nu mă mai prinde radarul, că n-are de ce să mă prindă, că merg mult mai mult decât regulamentar. Dacă e ceva să mă enerveze pe lumea asta, deci pot să trec cu vederea peste orice, tolerez absolut orice, dar drumurile din București nu. Sunt dăți când plec prin țară, știi, am spectacole și cei care sunt cu mine imediat își dau seama în momentul în care am intrat în București că încep să-i zgâlții cu mașina. Da, îți spunem, de obicei la volan se mai înjură, te mai enervezi. Și tu ce o să te aștepți acum? Să-ți spun eu că te înjur la volan, nu? Este un răspuns evaziv, nu? Da, țin minte, eram cu verișoara mea odată, într-o intersecție mare în București. Ți-aș spune unde, dar nu știu. Și, nu știu, am încurcat circulația, era foarte aglomerat, știi? Și m-am băgat după mașina care era în fața mea și am încurcat puțin circulația, dar na, știi cum e, aici toată lumea încurcă pe oricine și toată lumea se bagă. Și o doamnă din spatele nostru, culmea, blondă era, o doamnă trecută de mult de-a doua tinerețe, s-a găsit să ne facă nouă complimente. Știi că sunteți 2 blonde în mașină, ei nu vrei să știi cum a reacționat verișoara mea în momentul ăla. Da. Nu, de înjurat, nu pot să zic că înjur, că... Dar te mai enervezi. Da, de enervat mă enervez, ai văzut și tu, am 1,40 m, 1,50 m și 40 de kilograme, deci clar nu impun respect și clar nimănui nu cred că i-ar fi frică de mine.